Declarațiile lui Mihai Aurel Stăiciuc vin după ce premierul Emil Boc a declarat că fosta guvernare este vinovată pentru faptul că proiectul de buget pe 2009 a ajuns în Parlament întâmpină mari probleme. Se poate spune orice despre fostul guvern, despre guvernul Tăriceanu, dar guvernul Tăriceanu a știut să-și finanțeze toate proiectele și a ridicat nivelul de trai în România în cei 4 ani cât a guvernat. Lucruri care nu se pot contesta. Restul sunt bârfe sau restul este cancan. Guvernul Boc tot timpul dă vina pe fostul guvern la toate problemele pe care le are. Personal îl anunț pe domnul Boc că nu fostul guvern este vinovat că a ajuns el prim-ministru și nu știe să descurce. Mihai Aurel Stăiciuc împărtășește pe această cale premierului Boc o parte din experiența sa de om de afaceri. După părerea sa, există 2 moduri de a rezolva cheltuielile, fie să faci bani pentru a le acoperi, fie să faci reduceri peste reduceri până ajungi la faliment, așa cum se poate întâmpla și în cazul bugetului pe 2009. Astfel, Stăiciuc este convins că perioada de criză din România se numește Guvernul Boc.